În vlogul de azi descoperim capitala Malaysiei. Luăm la pas o parte din Kuala Lumpur, observăm arhitectura, oamenii și viața dintr-un astfel de oraș aflat în plină dezvoltare. Ne va plăcea trecerea de la jungla naturală din Sri Lanka la cea urbană din Kuala Lumpur. Asta rămâne de văzut în cele ce urmează. Kuala Lumpur e un oraș multicultural și multietnic. Pe lângă malayezeni, aici trăiesc și comunități de chinezi și indieni de origine tamilă, deci tamilii pe care i-am întâlnit și în Sri Lanka. Este al 6-lea cel mai vizitat oraș al lumii, cu circa 9 milioane de turiști în fiecare an. Turiștii vin aici în număr așa de mare pentru că sunt atrași de diversitatea culturală, de varietatea culinară. Vin pentru că e relativ ieftin și pentru că găsesc aici o serie de locuri în care să facă shopping. Sunt în oraș 3 dintre cele mai mari 10 mall-uri din lume. Sunt imense, au și câte 6-7 etaje. Noi n-am văzut până acum mall-uri așa de mari. În spatele meu sunt turnurile Petronas sau turnurile gemene Petronas, care sunt simbolul capitalei. Până în 2004 au fost cele mai înalte clădiri din lume, au 88 de etaje și 452 de metri înălțime. Acum sunt pe locul 19 sau 20 în lume și în interior este sediul companiei petroliere Petronas, sala filarmonicii Petronas, spații de birouri și un centru comercial de lux, un mall cu 6 etaje, că tot vorbeam de mall-uri. Turnurile Petronas nu sunt cea mai înaltă clădire din Malaysia și nici măcar din Kuala Lumpur. În 10 ianuarie în acest an a fost inaugurat turnul Merdeka, turnul Independenței. Merdeka înseamnă independență, care e a doua cea mai înaltă clădire din lume, după Burj Khalifa din Dubai. Are 118 etaje și 679 de metri. Lângă turnurile Petronas e un parc foarte drăguț în centrul orașului. Sunt niște cascade artificiale, oamenii se răcoresc aici, bucuria copiilor. Turnurile sunt cea mai importantă atracție a orașului. Toți turiștii vin aici. Am ajuns la un pod futurist. E un pasaj pentru pietoni și bicicliști și e în apropiere de turnurile Petronas. E destul de greu ca pietoni să umble prin oraș, pentru că uneori nu sunt semafoare, alteori când sunt semafoare durează 8 secunde pe o stradă de aia cu 3 benzi. Și, spre exemplu, acum stăm că nu știm ce să facem, adică e un semafor acolo, dar e pentru mașini și noi nu avem semafor în față pentru pietoni, nu știu ce să facem. La trecere de pietoni este? Da. Și trec așa când mă taie capul? Păi nu știu, stai să vedem. Așa se trece, uite, domnul... Hai să trecem și noi. La din mașini, în partea dreaptă. E bun antrenamentul din Sri Lanka, din Egipt, că se folosește și aici. Uite, și tantele astea fug, hai să facem și noi. Da, zic că nu e semafor de pietoni, e clar, că nu se vede niciunde. Poate mai în față numai, că mai sunt încă 7 treceri de pietoni în 200 metri. Nu poți să plătești în autobuzele de aici cu card Visa. Din ce am văzut, o să se implementeze și asta în curând, dar momentan nu funcționează, așa că trebuie să ne cumpărăm un card
Da, un car touch and go se numește. Touch and go, da, nu e neapărat un card de transport, e un card pe care îl încarci și cu care poți să plătești la parcări, la autobuz, la magazine. Cam peste tot, și la trenuri, și la taxiuri. Și îl găsești la magazinele astea de cartier, pe la colțul blocurilor. Și tot acolo îl și încarci. Cardul ăsta poate fi folosit în toată Malaysia peninsulară și zic peninsulară pentru că țara e formată din două părți. Malaysia vestică, care e peninsulară, și Malaysia estică, insulară, care face parte din insula Borneo. Și cele două sunt separate de Marea Chinei de Sud. Și mai sunt și câteva insule mici. Da. În apropiere de zona peninsulară. Acum suntem într-un pasaj. Au pasaj dintr-un mall în altul. Bine, pasajele astea sunt și pentru transport. Adică ele fac legătura și cu zona de metrou și de tren, să zic așa, monorail. Da, exact, dar e și mai simplu să ajungi dintr-o parte în alta. E și răcoare, are condiționat pe aici, plus că dacă plouă ești acoperit. Sunt multe străduțe înguste în zona centrală care arată așa. Și da, e un amestec de gârienori cu clădiri vechi, unele dezafectate. Și mai sunt și clădiri din perioada colonială, pentru că Malaysia a fost colonie britanică. Pe fiecare colț se vede amestecul ăsta de arhitectură modernă, colonială. Aici este zona care se numește River of Life. Și acolo în față e o moschee foarte veche, o moschee istorică, care e așa înconjurată de foarte multe clădiri cu zgârienori. Și e o zonă pietonală, se poate merge de-a lungul canalului, că e un canal. Și aici sunt clădiri care cred că se renovează, după cum se pare, și sunt foarte interesant pictate. Și după ce am văzut tot felul de zgârienori și arhitectură colonială, am ajuns în Piața Independenței. Și aici vedem o arhitectură tradițională islamică. În față e clădirea Sultan Abdul Samad, unde inițial erau birourile administrației coloniale britanice. Acum aici sunt câteva sedii ale unor ministere. În spațiul ăsta în trecut a fost un teren de cricket. Aici, în Piața Independenței, există și un centru de informare turistică. Puteți să vă luați hărți gratis de aici. Da, nu e nimeni. Păi da, că scrie acolo de pauză de masă. Ah, ok. O pauză de an. Ah, bine că n-au închis. Poți să treci să ții și ai plecat. Da, dacă ai nevoie de întrebări, revii când Când e cineva la de acolo, birou. Three Posters. Și poți să le iei gratis. Da. Da. Dar sunt destul de calitative. Da, e un carton destul de gros. Doar că n-ai cum să le transporti în stare bună tu. Da, în doi. Păi trebuie să ai, da, tub din ăla. Uite, Hartă. harta cu Malezia. Da, uite, vezi Malaysia peninsulară și acolo e insula Borneo. Da, și acest Partea aia e tot Malaysia. insule acolo, Langkawi și San George. Doar că e foarte schițată harta asta. Păi da, e fan map. Ne luăm și noi una? Păi și ce să faci cu ea? Nu, lasă aici, că nu mai vreau să mai car și asta.
turnul dintre zgârienori e turnul din Kuala Lumpur. Menara se numește, dar Menara înseamnă turn. Se pare că în multe capitale există genul ăsta de turn, de unde poți să ai un punct de belvedere asupra orașului. E și cel mai înalt punct de belvedere din Kuala Lumpur, deschis publicului. În vârf, acolo, e restaurant rotativ și seara bănuiesc că se vede foarte drăguț tot orașul. Da, gata, niște limonade. Mai puteam de cald și de sete. Și am intrat aici la mixuie. Bune! Ca bună limonada. 3 lei, 400 ml, cam așa are. Da, sunt chiar bune. Bine, am mai încercat noi și altele zilele trecute. Când vedeam astea prin alte videouri, mă gândeam că e ceva plin de zahăr și așa, nesănătos. Dar până la urmă sunt ceaiuri, ceai negru, ceai verde, cu diverse fructe. Da, asta costă 3 lei, mai sunt alte băuturi și la 7 lei și la 6 lei. Înghețat pe 2 lei la cornet. Da. Bună e la mixuie. Am ajuns în zona pieței centrale. E în interior, în clădirea asta. Dar văd că și afară sunt tot felul de tarabe. Da, e o zonă pietonală aici. Uite, înghețată de durian. Aici sunt foarte mulți turiști. E Aici. scump un coconat aici. Da, 10 lei aproape. Da. Prea scump. După ce ai băut în Sri Lanka cu 2 lei 50, Da, și se cu pare leu, mult. și cu leu 50 am băut câteodată. Uite, au și rambutan. Da, da. Snake fruit. Da, vezi, ăla e fructul de cu piele de șarpe. Mamă, dar chiar arată a piele de șarpe. De asta nici n-am văzut până Este acum. cinnamon? Oh? Long ngàn lấy cái lychee. Long ngàn lấy cái lychee. Ah, like lychee. Ah, ok. Deci ăla e fructul de la scorțișoară? Nu știu, nu, zic că e ca lychee. Acum nu știu Înseamnă dacă... cu lici. Da. Da. Asta e clădirea pieței centrale. E din 1888, deci din perioada colonială. Din ce am citit aici, înainte se vindeau carne, legume, fructe, deci produse perisabile. Iar acum e o piață cunoscută pentru suveniruri, obiecte lucrate manual, obiecte de artă. O să vedem ce mai e în interior. Nu arată piață. Nu, arată mai mult a mall. Da, sunt tot felul de magazine cu suveniruri. Așa piață. Nu, deci nu exagerez, dar e absolut plin de mall-uri, centre comerciale, restaurante, efectiv peste tot. Sunt și multe magazine cu haine și kimono-uri din astea. Uite cum e aici magazinul ăsta cu lămpi turcești, arăbești și în partea asta ceva obiecte tradiționale chinezești. Sau malaiziene, putem. Sau malaiziene. Așa îți dai seama cât de pestriță e populația. Ei, în mare parte sunt musulmani. Dar având în vedere că sunt și mulți chinezi, sunt printre ei și budiști și taoiști. Uite, aici sunt tot felul de lucruri făcute din cocos. Da.
Cum se numește magazinul. Uite ce faine sunt castroanele alea. Și ai geantă din alță de cocos, sau cum se Da, zice. părul ăla de la nuca de cocos. Dar toate lucrurile sunt din cocos. Da, uite și acolo suturi, maimuțe. Da. Aici e un magazin cu produse maleziene. Și ăsta e un raion cu o grămadă de chestii cu durian. Uite, asta e cafea cu durian. 30 Ciocolată. de ciocolată cu durian. Cookies. Uite, praline cu mango. Da. Uitați-vă câtă durian. Durian ăla? Sau durian sau jackfruit. Jackfruit, da. E foarte ușor să-l confund. Bine, durianul are țepii ăștia mai groși. N-am zis chiar așa mare. Da, asta e jackfruit. Uite, vezi, așa e. Jackfruit la caserolă. Dar trebuie să încercăm și noi de Dacă asta. era să vină aici. Lasă-mă să vină. Vezi și jackfruitul se desface așa în mai multe părți. Seamănă cu durianul. Probabil e din aceeași familie. Da. Seven, six, five, four, three, two, one. Yeah, T-Line. Look, spring wide, spring up. Okay. Spring wide, spring up. Deci e plin de durian pe aici, la toate tarabele. Nu vreți să știți cum miroase pe aici. Lọt ở đây ôi. Uitați-vă câtă lume e. Iar durian, dar mi se pare scump, adică 85 de ringhiți un kilogram, ai 84 de lei, un durian din ăla, cam cât un pepele. 标记，这才不会掉了呗，哥。 Astea nu știu ce mai sunt. Văd că fac suc din trestie de zahăr. Uite, nuci de cocos, o nucă de cocos e cam 6 lei. Asta e caracatiță. Hello. Hello. Hi. Very nice ice cream, Malaysia. Malaysian nasi goreng just 10 only. Some satay, bagutte chili cup, just here. Very delicious one. This is traditional Malaysian nasi goreng. Kway teow goreng we also for 1%, just 10 only. Delicious. Ah, we have the table here. Hey, some chip here. Thank you. Okay.
vrut să-și facă numărul, l-a lăsat. Welcome, ladies and gentlemen. Fried rice. Hello. Thank you. Deci sunt două categorii de oameni, aia care se sperie imediat de cameră și aia care se pun fix în fața ei. Jalan-jalan dulu. Da, mă rupe durianul ăsta, deci peste tot miroase. Da, nu asta chiar așa rău. Ba, miroase rău. Maybe like that. Dincolo de clădirile sclipitoare, de mașinile scumpe din parcări și de turiștii care vin într-un număr atât de mare în oraș, ne-am întrebat cum e viața aici și care e rutina unui locuitor din Kuala Lumpur. Împărtășim cu voi ce am observat și care sunt impresiile noastre. Când trăiești în Kuala Lumpur sau în zona metropolitană, trăiești în zone rezidențiale cu blocuri turn, foarte multe etaje și foarte multe apartamente și sunt cumva gândite în așa fel încât să nu trebuiască neapărat să ieși din zona respectivă. La bază sunt mici orășele, practic. Ai tot ce trebuie, de la mâncare până la magazine cu haine, cafenele, Mall-uri. da, mici mall-uri. Sunt foarte multe zone de genul ăsta în Kuala Lumpur și pentru a ajunge aici sau înapoi în centru trebuie să mergi ori cu transport comun, ori cu taxi sau Grab. Și probabil că de multe ori cei care locuiesc aici nu ies din zona în care locuiesc doar pentru a merge la lucru sau pentru a ieși în oraș în zona centrală. Pentru că practic nu e nevoie să ieși tot timpul. De când am ajuns în Kuala Lumpur și într-o țară dezvoltată, comparativ cu Sri Lanka, deci practic am făcut așa o trecere destul de bruscă de la două lumi diferite, ne-am dat seama că și dezvoltarea are așa are un cost. Și dezvoltarea are și părți bune și părți mai puțin bune. Adică sunt foarte multe contraste între oameni care se observă că lucrează munca de jos, să zic, adică au un job destul de prost plătit poate pentru Malaysia, comparativ cu oamenii care parchează lângă un Ferrari sau un Tesla, pentru că am văzut foarte multe mașini de genul ăsta în oraș și în parcări, și în parcări nu mă refer că în parcările din centru, între zonele de birouri și chiar acolo, aproape de cartierul unde locuim noi, de zona unde locuim. Și lângă Tesla sau lângă Ferrari era parcată o mașină care probabil că era din 1995. Da, sunt foarte multe contraste și în același timp poți să vezi mall-uri de lux unde oamenii cheltuie mii de euro, zeci de mii de euro și la 2 străduțe distanță de mall vezi oameni care dorm pe stradă. Sunt un fel de comunități mici, dar nu neapărat în sensul că ei nu cerșesc, adică nu i-am văzut cerșind, dar acolo locuiesc, au hainele, au obiectele lor puține și sunt grupați și fix lângă zona centrală, lângă piața centrală, unde vin foarte mulți turiști și unde sunt foarte multe restaurante și hoteluri bine cotate. Și nu știu acum care e cauza, pentru că n-am apucat să ne interesăm, doar că a fost așa un fel de șoc Da.
Să Nu vezi, te așteptai să da, vezi asta. să vezi atâta lux în multe locuri și totul sclipitor și pe lângă să vezi oameni care dorm acolo, care nu arată ca și cum ar locui pe stradă de mult timp. Da, nu arată cum arată homeless prin anumite capitale din Europa. Arată pur și simplu oameni care dorm pe o saltea și își pun la uscat hainele pe balustradă și au niște plase cu ei și aia e toată viața lor. Nu știu dacă lucrează sau... Da, asta e un dau pic. seama. Pentru că poate fi, nu știu, valul ăsta care a venit cu dezvoltarea foarte bruscă a capitalei și ei nu și-au permis sau au pierdut ritmul ăsta nebun de a câștiga bani mulți și de a suporta costuri foarte mari cu chiria și cu... Pentru că în Malaysia, în Kuala Lumpur, în zona centrală, chiriile sunt foarte mari. Deci dacă vrei să stai pe o lună, poți să ajungi la 1000 de euro. Un apartament de tip studio în zona centrală. Zgârienorii ăștia și toate clădirile alea de 40 de etaje din complexurile rezidențiale arată bine în primii ani și după deja începe să se vadă grasie și vedem și în blocul în care stăm noi, că nu... Da, în poze zici că este la hotel de 5 stele plus, Da, și cu când piscină, ajungi acolo, infinity îți dai pool, seama că... cu sală de gimnastică și în momentul în care ești acolo îți dai seama că e doar o poză făcută acum 5 ani sau mai mult și între timp s-au stat atât de mult încât e undeva la 2-3 stele maxim, dacă ar fi la nivel de hotel. Și sunt foarte multe clădiri din astea zgârienori care arată așa. Când te apropii îți dai seama că e multă rugină acolo, e multă infiltrare din precipitații. Da, pentru că în sezonul umed plouă foarte mult și aici. Peste tot sunt canale, pe sub trotuarele alea înguste, că aici nu prea sunt trotuare, în afară de zona centrală unde poți să mergi mult pe jos, așa, să te plimbi. În rest, v-am mai zis, ca pieton nu e ușor să te deplasezi și cam pe sub toate trotuarele alea înguste sunt canale, e canalizare, pentru că la cum plouă de mult în sezonul umed, toată apa aia din precipitații trebuie să se ducă undeva. Chiar dacă uneori în Sri Lanka, când eram acolo, simțeam așa nevoia să mai mergem la un mall, să mai mergem într-un oraș. Aici parcă e prea mare sentimentul de oraș sau prea puternic. Cam tot orașul e plin de autostrăzi, deci practic zonele rezidențiale sunt acum mici insule între autostrăzi și între liniile de cale ferată și de monorail și de tramvai și de toate liniile astea de transport în comun. Blocurile la fel, zonele de zgârienori sunt construite printre autostrăzi și practic tot timpul se aude o gălăgie foarte mare, o gălăgie care nu se termină. Nu neapărat că se claxonează, dar e un vuiet, așa, un zumzet, nu știu cum să zic. Vuietul ăla de autostradă. Da, un zgomot în viteză. Autostradă pe 11 benzi și complexurile rezidențiale, multe dintre ele sunt construite printre autostrăzi și au câte un pasaj ca oamenii să poată ieși din blocul în care locuiesc să meargă direct la monorail. Și oriunde ajungi într-un mall. Da. Deci oriunde mergi, dai într-un mall. E prea Într-un centru mult. comercial. E efectiv prea mult. Să ai atâtea mall-uri. Ok, am înțeles, sunt 3 dintre cele mai mari 10 mall-uri din lume. Dar sunt foarte multe mall-uri, eu nu știu, nu le-am numărat, dar Sunt hipermall-uri. Mergi dintr-un mall în altul, ajungi într-un mall când nu te aștepți, ieși din gară, ajungi în mall. În aeroport e un mall. Intri într-un pasaj, te-ai dus în față, ai ajuns într-un mall. E prea mult. Ideea e că sunt hipermall-uri, aia ziceam, sunt centre comerciale pe 7-8 etaje și centre comerciale mai micuțe, de cartier, unde sunt pe 2 etaje maxim. Dar și acolo sunt supermarketuri și magazine de branduri multe. Da. Și în zona centrală sunt doar branduri de top când intri în mall. În zona de periferie sau în cartierele mai marginașe pe unde stăm și noi sunt și branduri care sunt și la noi, genul H&M și, și Zara și ce mai găsim. magazine tip C&A, adică produse similare, doar că din partea de Asia, de sud și sud-est. În centru vorbim de Louis Vuitton, Prada, Gucci și toate cele. Și asta arată cât de mult se încurajează consumul și consumerismul absolut
necontrolat, mi se pare. Noi am intrat mai puțin în magazinele astea, dar am intrat să ne uităm, de exemplu, de un dispozitiv pentru cameră sau de un telefon, să vedem care sunt prețurile, pentru că în Malaysia, din câte știm și am citit, s-ar restitui TVA-ul pentru produsele electronice și ne-am uitat puțin la anumite produse de genul ăsta și când intram în magazin, oferta era, asta e ultimul model. Asta e ultimul model, să vă arăt ultimul model de cameră, de baterie, de telefon. Și asta arată cât de mult se insistă pe ultimul model, indiferent că e vorba de mașină, de telefon, de tabletă, laptop. Deci nu e ideea asta de a folosi un produs cât mai mult sau de a-l reutiliza dacă se strică să repari. Îl înlocuim cu ultimul model. Mai ales aici în Asia, unde tehnologia e foarte la modă. Adică oamenii sunt, nu știu dacă dependenți de tehnologie, dar așa par în anumite situații. Așa pare. Pare că sunt dependenți, de la cei mai în vârstă până la cei mai mici, nici nu mai zic. Dar pur și simplu îi vezi cu telefoanele non-stop și când urcă în tren, când urcă în autobuz, nici nu se așează bine pe scaun că și cu telefonul. Non-stop sunt conectați și sunt foarte captivați încât nici măcar nu se uită în față când mergi pe stradă. Poți să dai peste ei dacă nu ești atent. Dacă așa arată viața în orașele dezvoltate, cu zgârie nori și cu foarte multe spații de birou și centre comerciale, probabil că nu e pentru noi. Bine, noi știam că nu ne plac orașele mari, dar nu știam cum se simte un oraș așa de mare. Și da, e un zgomot constant și după ce umblăm câteva ore prin oraș, ajungem la cazare foarte obosiți, zici că am dat la sapă. Și ce nu îmi place mie, ca și oraș mare, e că nu există acele locuri de relaxare sau de insule de relaxare, cum le zic eu. Adică, ok, e foarte aglomerat, e trafic, sunt zgârie nori unde simți că nu prea ai aer să respiri, mă refer așa vizual. Adică te plimbi. Nu prea vezi cerul așa, ești doar între clădiri cumva. Da, și e o senzație așa de disconfort pentru mine. Nu există nici măcar un loc unde să zici, băi, mă duc să mă plimb, să mă relaxez pe malul, ca un râu sau ce e, care trece chiar prin oraș. De fapt, sunt vreo două râuri, da. Că orașul e la confluența două râuri. Așa, deci... Kuala Lumpur înseamnă confluență noroioasă. Da. Interesant. Mai aflăm ceva. O să încheiem aici acest vlog. Mulțumim că ne-ați urmărit, mulțumim că ne susțineți prin like-uri și comentarii și ne vedem data viitoare.